Priviți această pisică, dragilor, cum încearcă să testeze cimentul, să vadă dacă s-a uscat. Această pisică vrea să bage ceva la mașina de spălat. Hop, a fugit. Hop, pisica vine, atacă și pleacă. Priviți cum această pisică vrea să pescuiască. Ia să vedem, pisica testează paharul de apă, să vedem dacă e bun. Hop, l-a dat jos. Aceste pisici și-au uitat, boxerii nu-i mai găsesc. Ia să vedem. Vrea să scoată dintele. Ia să vedem dacă, hop, cred că și l-a scos. Pisica aceasta cred că are purici. Ia să vedem, ia să vedem. Dacă are ceva purici, se scarpina. Priviți, dragilor, cred că a venit cu un pește. Hop, vrea să sară în piscină acest câine, dar s-a blocat. Ia să vedem. Oh, acest câine se teleportează. Priviți cum își atacă stăpânul. Incredibil. Ia să vedem, acest câine are o mașinuță de aruncat mingii. Hop, n-a prins-o. Priviți această pisică, cred că este posedată, dragilor. Sigur, sigur este posedată. Priviți, priviți, priviți. Wow, și atacă stăpâna. Ia să vedem, această pisică încearcă să facă ceva și se dezechilibrează. Priviți acest pisoi cum încearcă să-și mențină echilibru. Foarte, foarte mare atenție. Ia uitați-vă, hop, a reușit.